În acest videoclip vreau să vă arăt o mică problemă care se întâmplă în aplicația WhatsApp atunci când încercați să ștergeți un mesaj care este în engleză. O să intru în aplicație aici și să vă arăt în practică ce se întâmplă. Aceasta este o problemă care se întâmplă din cauza celei mai recente actualizări care a apărut recent din aplicație pentru a rezolva acest lucru. Trebuie doar să accesați Google Play Store și să actualizați aplicația WhatsApp la cea mai recentă versiune. Din păcate, WhatsApp nu a lansat încă o actualizare care să corecteze această problemă. Atunci când este disponibilă, trebuie doar să mergi din nou la magazin și să actualizezi. Dacă actualizările automate sunt active, se va actualiza automat și va rezolva problemele. Practic acesta este videoclipul și am vrut doar să vă transmit această informație că aceasta este o problemă care se întâmplă din cauza unei actualizări a aplicației WhatsApp.